Salutare prieteni și bine v-am găsit la un episod de Witcher 3 Wild Hunt Next Gen. Să continuăm. În episodul anterior am terminat cu toate punctele de interes din Skellige, iar în acest episod suntem pregătiți să înaintăm cu main quest-ul al acestui joc minunat, Witcher 3, împreună cu Geralt. Deci mergem să vorbim cu sergentul, care păzește acolo pe baron, să vadă dacă mai e în viață sau nu. Să mergem să aflăm mai multe informații despre această ciudățenie. Dacă vă aduceți aminte, a fost un moment în care, în timp ce vorbeam eu cu baronul, a intervenit o bestie foarte, foarte urât, un copilaș așa, iată, ciudățel, foarte, foarte urât. Și trebuie să mergem să vedem ce se întâmplă, pentru că sunt niște suspiciuni. Niște suspiciuni în legătură cu Siri și această bestie, poate chiar Siri transformată, ce niște doamne ajută să nu fie așa. Dar vom afla la momentul potrivit aproape level 28, ceea ce e foarte bine. Facem în acest episod mai mult ca sigur. Mai mult ca sigur facem level 28 și cred că mi s-a resetat iară microfonul să mă uit un pic sau 1, 2, 3? Nu, sau de bine. O, de bine, dar totuși îl verific, tate, îl verific pentru că v-am zis, am o problemă. Când încep să înregistrez, se resetează microfonul la 80. E ok, 93. Dar nu mereu, adică uneori. Și nu înțeleg care ar fi cauza. Ia să vedem. Și Uma îi spune acestui ciudățel, să zic așa, acelei bestii urățele. Să vedem. Și l-avem aici pe domnul Sergentinos. Sunt aici să-l iau pe Uma. Gonna take him with me. Gotta ask the Baron's permission. Să ia permisiune de la baron. He ain't here. Not about to ask for anything. I'm telling you. You can try to stop me. N-ai șansă, But that'd tate. be an error. A mortal one. Think you got me shaking in my boots? You sure as hell should be. Fine. Cripple's not worth no blood. See the groom. He ought to be glad to give him up. Bugger's been eating from the feed bags. And a pleasant journey to you both. Thank you kindly. Bine. Și putem să mergem să luăm acum pe Uma de la ambaruri. Acolo va trebui să creăm o altă persoană și îi vom cere permisiunea. De fapt, nu eu mai cerem. Îl luăm așa direct, tătuță. Vedem cu care te cu ăsta. I'm taking Uma. There ain't a... Sergeant Hartle said I could. Bring him back though, won't you? Be awful dull without him. No. Not about to bring him back. Open the door. Now. Și am făcut și level 28. Bine. Și uite la pe ciudățel. Are niște coșiani, bă. Ia uite-l cum arată. Holy fuck, dude. Asta mi-a văzut așa ceva. This here's Roach. Ar vrea să ne spună ceva. Take us to Kaer Morhen. Well, come on. Hai la sus, toate. Ia uite un șobolan. Să nu zici că vrei să-l halești. Vrei după șobolan, tate. What the? Deci aici sus. Let's go. Chiar mult chiar. Oh, Wild Hunt? Looks like Anel Guardian. Nilfgaardian battle mounts. Mamă, ne-a încercuit.
The Emperor's displeased with you. Ia Maybe ustate. I ought to ask somebody else for help. The Emperor does not ask anyone for anything. You will ride with us Ce to că să mergem în victory. vizima pentru că trebuie să ne vedem cu domnul Emperianus. Don't even try. Dacă zici tu, mustaciosule. Fine, lead the way. Da, și chiar trebuie să mergem, tate, nu putem să ne opunem. Din păcate. Vizima. De unde a pornit totul? Din Vizima. Din Witcher 1. And the third army will sweep in from the west to take Banglin. If I may, Your Imperial Majesty, our spies report that the garrison at Banglin consists almost wholly of mercenaries. Bribery, then, We stand to lose exactly no men in battle. and we stand to lose less time. Very well. Give the orders. Then set sail. Iată șpien. As you wish. At once. Ziceai că trebuie să mergem să-i dăm... Your Imperial Majesty, Yennefer. Ia uite și la ăsta. I did not have you brought here for an exchange of courtesies. Report. Hai să mergi tot așa. As you wish, Your După Majesty. dorințele lui. Ciri. Well, this man is the key to finding her. Să sperăm că va fi cheia către găsirea lui Ciri. I gave you 3 solid leads. Trails as fresh as morning dew. The aid of my spies and my court sorcerers. Yet in my daughter's stead, you bring me this monstrosity? I hope you have more to say. For your sake. Listen, I'm looking for a needle in a haystack. A needle that at any moment can... It's a difficult task, I know this. What of it? Listen to me. I rule the largest empire the world has ever known. I wage a war against the North, command men in tens of thousands, while at home the trade corporations and nobles seek to depose me. You cannot expect me to pity you the difficulty of your task. I pursued those leads you gave me. Ciri first reappeared in Skellige with a mage, an elf. Yen knows more, The Wild Hunt tracked them down, found them there. They were forced to flee to Velen. where they were separated. Ciri spent some time with a local warlord, a self-styled baron Yes, I know my vassals. who helped her get to Novigrad, where Ciri crossed some of the city's underworld bosses. She had to flee, went back to Skellige, ran into her elf companion there. And into the Wild Hunt. Again. Ciri and the elf fled, out to sea this time. Their boat returned to shore the next day, with only him on board. The information appears of little use, though at least it seems you kept busy. Și această monstrualitate ar putea să fie chiar fiica ta. This monstrosity might well be your daughter. Its body is the product of a curse. Someone hides inside it. Este un blestem și cineva se ascunde înăuntru acestei I've done a great deal of research. monstrualități. Să acum vedem cine o fi. I would need to know the words used to Să ducem să scăpăm de blestemul ăsta. Kedmil Fali. Gladiv Dorn Eptened Bandro Ithne Iacus. Dandelion told me. Ciri talked to him about it. At last, Ar putea să fie asta. a pleasant surprise. Lady Yennefer, my question stands. Yes. I believe I can. But I must... Details do not interest me. Geralt, you've achieved precious little, yet admittedly more than the bumblers in my spy corps have. I give you half the promised reward. You will receive the other when you bring me Ciri. De jumate din reward. Cealaltă jumătate când o vom găsi. 4000! Holy fuck! I don't intend to bring here. Acum nu știu ce să zicem. Hai să zicem direct așa toate, că oricum nu o duc aici.
That was no request, it was an order, Geralt. Auzi la el. And I advise you well, do not disobey me. Este un nenorocit, This cred că. audience is over. Till the next. Mhm. I-am zis-o. Da, oricum nu o duc aici. Could have used some of that famous biting wit of yours. Where'd it disappear to? I mean, you were meek as a novice at Aretusa called into the dean's office. I merely know when I can indulge my pride and when I must swallow it. Unlike some others, I know. Ah, I see. So you show your claws to me because I'm a lowly witcher, Do but... you really wish to do this now, Geralt? No. We can fight another time, in another place, where the walls have no ears. Ok. So, how do we... Haidem cum părăsim acest, cum scăpăm de acest We must take him blestem. to Kaer Morhen. Să luăm în Kaer Oh, Morhen, and deci ne Geralt, vom duce în direcția aia, forgive me, super. but I'm unable to teleport you, Uma, and Roach, so Don't worry, we'll ride there. Never did like teleporting. take care of yourself. Wait. Here, probably better if you keep it. Of course. I'm off. Și în sfârșit ne vom duce într-o zonă super faină, din nou, chiar Mocheninos, unde vom întâlni o grămadă de prieteni vechi, să zic așa. Mamă, o săptămână mai târziu. Dura ceva călătorirea asta. Jennifer cu un teleportingos a dus tătuțul. Mamă, ce fain se vede. Oh, atacați de Griffin. Nu mi-aduc aminte de asta, bă. Ce s-a întâmplat, mai exact. Forktail's this close to the fortress? Someone's been slacking off. Mamă, cât de mișto se vede. Zona asta e cea mai faină, jur. Deci peisajele din Kaer Morhen, nici măcar Skellige nu le întrece. Cea mai frumoasă zonă. Fortăreața unde a început totul, unde o antrenam pe Ciri, unde ne antrenam noi și unde am ajuns și noi Witcher, bineînțeles, adevărați, în adevăratul sens al cuvântului. Și uitați-l și pe Vejimiros. Been away quite a while. Too long. Mi-ar plăcea și mie să stau într-o fortăreață de asta, jur. And your journey, how was it? Nu prea bine. If you don't count the forktail that flew over our heads a few miles back, Aia era un Forktail, ăla. got a little restless. Eu îi confund Forktail-ul cu Griffinul cu... What have we here? Multiple deformities. Eyes, ears, nostrils, a hair lip. And is this... Mama. Now, calm down. Jennifer was right on one count. Thing sure isn't pretty. Da, Jennifer deja aici. Don't look all that nice yourself. How'd you get so dirty? Huh? Ah, this. I was mixing some lime for the mortar. Need to patch up the walls before they crumble. Lot of work for one person. Lambert and Eskel not willing to help? Don't see the sense in it? Pare că doar vejenii lucrează pe aici. Ei, de mai așa. Things for them to do. Yen's here already? And how? Huh. You two argue? Geralt, I understand she's a... Well, how do I put this? Emancipated, strong-willed woman. But do manners count for nothing? She teleports in, not even a nice to see you, jumps right into a we've a curse to lift. There's this and that. So Eskel and Lambert get going. And she went to the guest room to rearrange things. Through the bed, off the balcony. Oh. Shame. That was a good bed. Said the same myself. Very good Solid bed. oak frame, down mattress. Triss always said she... Oh, Tris. Ah, now I see. It's either that, or Yen really hates oak furniture.
Din ce plănuiește, Yen? So what's Yen planning? Wish I knew. Mean she didn't tell you? She told us what she needs to lift the curse, not what she plans to do with it, despite our asking. She's gotta have a good reason. More than one, most likely. In any case, she's set her mind on something. Needs us to stay out of her way, mostly. So where is everyone? Eskel's hunting forktails. Gotta nip that infestation in the bud. And since Yennefer needs to distill some ingredients... Ok, se pare că Yennefer are nevoie de niște ingrediente de la Forktail și Eskel s-a dus să vâneze acest Forktail. Still in the keep, preparing to venture into the mountains to enrich the phylactery with elemental power. Oh, fiecare cu slujba lui. And Yen? Yennefer stă, așteaptă. Wanted my help running around with some chirping contraption, searching for something. But I'm too old for that Da, nonsense. este vorba despre un megascop, ceva investigează la acela. If you say so, but don't go thinking she'll throw her arms around your neck. Și avem deja 3 sarcini. Deci trebuie să mergem să-l ajutăm pe Eskel. Să vorbim cu Lambert despre această călătorie spre acest cer de elemente, să zic așa în română, nu știu, sună ciudat. Și să mergem să ajutăm și pe Yennefer să fixeze acest megascop. Nici nu știi cu ce să începi. Hai să vorbim cu Yennefer, cred că prima dată, și să dăm o tură pe aici, pentru că e impecabelos. Uitați-vă și ce mișto e zona asta. Și dita mai fortăreața. Mi-aș dori să stau și eu așa într-o fortăreață să mă plimb pe aici, jur. Dacă ne uităm un pic pe mapă, e ceva și chiar mă hrănu, o să avem câteva puncte de interes și pe aici, nu foarte multe. Dar nu știu de ce nu avem un notice board de ăla, parcă, sau aici cred că nici nu avem contracte și de astea. Le vom primi pe parcurs, probabil. Bun. Wow. Wow. Ce bine arată. Mareața fortăreață. L-avem aici pe Lambartinos. N-aș vrea să intru în legătură cu el. Să mă duc direct la Yennefer prima dată. Are undeva sus, cred. Deci mi-aduc eu bine aminte. Da. Chiar am făcut și noi level 28 și mai putem să ne mai punem ceva aici. Mai deblocat un slot? Ah, mutageni. Fac power, am numai de astea plus 5, trebuie să fac cumva să am de ea mare. Nu știu de unde să iau. Deci 250 atac. Ăia sunt buni, când dai o lovitură de aia, păi e nenorocit. Oh! Cum ce m-a speriat. A făcut o nenorocire, Ian. Damned crystal! You decide to blow us up? Geralt, I'm in no mood for jests, especially dull ones. Something wrong? What's eating you? Let me think. That was the third crystal to explode. It's been a week, and Lambert's still not done what I've asked. Vesemir spitefully insists on repairing the wall just beneath my window and starts hammering at the crack of dawn, while Eskel seems to have gone mushroom picking, not forktail hunting. The guys. Nu a făcut nimeni ce a cerut. Not exactly Okay. happy with you. Why is that? Să mă ocup eu de toate. You aren't willing to say what you're planning. You're treating them like pages, not including them. Us, actually, because I feel that way too. I shall explain everything when the time is right. First we Exact, Yennefer explică, dar la momentul potrivit, când e deja totul făcut. Heard about the bed. Really prefer to sleep on the floor? Wouldn't recommend it. That stone can get awfully chilly. Frankly, I prefer a chill to bedding littered with red hair. So upset about Triss, you gotta take it out on the furniture? Would you prefer I take it out some other way? Know what?
We should end this discussion before I say something I'll regret. Hai să o atacăm până la maxim. I'd love to hear what you have to say. Is that so? Very Yeah. well then. Listen, you shagged my friend for upwards of a year. I cannot know what your witch's code says on the matter, but ordinary folk would consider it obscene, base, vile. I try not to think about it. That stupid bed was making it difficult. That's that. Yen, told you already, I lost my memory. And I Scuza lui my Geralt. patience. Ne-au făcut manevre. Am supărat-o pe Yen. Asta nu s-a întâmplat niciodată. Am vrut să o duc până la maxim. Uite ce ne-au făcut. Uite ce ne-au făcut. Nu cred. Oh. She's really not in the mood. Oh my god. Nu cred. Oh my god, bro. Am vrut să văd ce se întâmplă dacă o nervez la maxim, pentru că dacă ziceam calm down, nu se mai întâmplă absolut nimic, că vă dați seama. Păi știi, tocmai până unde mă arunc cap, bro, tocmai de aici, holy fuck. A știut unde să mă arunci în. Bine că nu m-a aruncat pentru un copac ceva. Asta a fost bună, rău. O chestie nouă. Nu știu, mai pot să mă duc, vreau să mă duc înapoi la Yen. Vedem dacă mai are ceva de zis, tate. Dar nu cred că mai are ceva de zis. Cred că nu trebuia să facem așa, ce știu eu. Trebuie să mai aflăm informații, am supărat-o la maxim. Totuși de motoră până la el să vedem dacă putem împăca. Uite, știu că drum. Deci nu faceți ca mine, în niciun caz. Pentru că vedeți și voi, ne-am pus pe drumuri în. Să facem. Asta e viața. Nu cred că o și blocat asta? Am crezut că o blocat asta, mâncați și curată. Care era nașpa? Bloca aici. Lambartinus. Prima dată o să mergem să-l așteptăm pe Eskel și după aia pe Lambert, lăsăm mai spre final. Yen. Ce zici, Yen? Geralt, anything you'd like to say? O duc la max. Poate mă mai arunc o dată. Perhaps I should have teleported you 2 miles higher. No. Breathtaking, that view. To die for, really. Ma. Fine. What do I do? Firstly, help Eskel and Lambert. One was supposed to get me Forktail spinal fluid, the other was to fortify the phylactery with elemental power. I've yet to see anything from either of them. All right, I'll talk to them. Anything else? Yes. There's one other trifling matter. As you saw, my megascope's acting up in rather spectacular fashion. I'm certain there's an energy source nearby, generating disturbances making the crystals malfunction. We must find it and neutralize it. Quickly, I must contact someone. It's urgent. Așa este. Ia legătura cu cineva prin acest cristal. Who you plan to contact? În acest Or is that a megascop. secret too? First off, stop pouting. Second, no, it's no secret. Ida Emian, remember her? How could I forget? Member of the Lodge, Elven Sage. Exactly, a sage. As the name suggests, she should know a great deal. I'd like to ask her for advice about Uma. Satisfied? Your sorceress friends, the sage and not so sage, they've let me down before. But if we gotta, we gotta. If only you'd been this cautious with all of them. But no matter. Thank you for your permission. With pleasure, Lady Yen. All right. How do I find the source?
Use this Potestaquisitor. Potestaquisitor? Sounds fancy. O nenorocire de aia. Probabil că aia găsim semnalul și sursa. Spare me your juvenile wit, please. Well, what are you waiting for? Aștept pe tine, Ian. De fapt, aștept pe Trix. Bun, nu o să facem quest-ul ăsta, mai întâi mergem să ajutăm pe ăștia. Ca să fie treaba și mergem să... Hai mă, că nu asta. Mergem să-l ajutăm pe Eskel. Vedem dacă mai zice ceva Ian, că mă și în primul rând. Ia, mai întrebăm ceva despre cei din Wild Hunt. Eredin, abia aștept lupta cu el. That's just it. He didn't. Lost my memory when I escaped the hunt. Nici și-a pierdut memoria. You didn't have it? Au avut și Ian, într-un scurt timp. S-a întors rapid memoria ei, dar la mea... Am și câtea conversații aici. What? Why didn't you look for me after you'd recovered your memory and your freedom? A găsit pe altul. Și a ta să-l găsim tot noi. I was on my own. Well, not entirely. Besides, I knew you'd fled the hunt. Eredin would never have let you go. He'd erased my memory, but you escaped. It was wholly possible he hadn't had the chance with you. And there were your Witcher mutations. I expected they'd stave off any serious injury. How do you go from being the Emperor's hostage to being his ally? One day, the door of my cell opened, and instead of seeing the usual officer, I saw Emir. He promised to release me and grant me free reign of the Imperial Treasury, provided I did what he asked. He told you about Ciri, and you accepted his offer. Why? Shared aims make for strange bedfellows. I knew I had to find Ciri before Eredin did, and if any man had the power and the means to help me, it was the Emperor. Besides, once all's said and done, he is her father. Da. What did Eredin want from you exactly? The same thing he wanted from you. You don't recall? Draw a blank on most of my time with him. We were bait, Geralt. Both of us. Oh. Eredin believed Ciri would come for us sooner or later and he would capture her. Dacă ne-au găsim noi pe Ciri, atunci o să, da, cumva noi suntem între. When the hunt had you, hope they didn't hurt you. Even if they did, I've no memory of it. The whole time's but a string of phantom images. Blood and fire. A wild chase through different worlds. All shrouded in fog. Though I do remember you coming for me. Trading your life for mine. I hadn't the chance to thank you then. You'd have done the same for me. I'm touched by your certainty. But you've yet to tell me how you escaped them. Wouldn't mind knowing that myself. There are times I remember rushing forward, red riders around me. Next thing I know, I'm in the woods at the foot of Kaer Morhen. That's it. Bun, și am aflat foarte multe informații despre trecutul nostru și cum am scăpat de către cei din Wild Hunt și motivele pentru care vrea cumva să Yen să găsească pe Ciri. Și acum mergem să vorbim cu domnul Eskelinus. Ia să vedem, trebuie să mergem tocmai aici, la poartă. Hai să-i dăm să zacă. Poate facem quest-ul ăsta, ar fi bine în episodul ăsta. Ar fi forță. Must be Eskel's prince. No one else has left the keep recently. Luăm după aceste urme să vedem unde duc.
Pe partea aia altă, nu? Bă, na, s-a dus ăsta, nu glumă. Fii aici. Mai sus. Opa, un cal. Aici trebuie să fie. That's his horse. What's its name? Scorpion. Beautiful animal. Eskel made camp here. Looks like he planned to stay outside a while. A stat aici un timp. Draconid Wild. Footprints and hoofprints. A O goat. capră, cred că mămeală. Au luat capra ca și mămeală, probabil, pentru Forktailul Giving ăsta. me no choice. Au. Au. Let's end here. Mamă. O, până nenorocit. Ce să mai... Smell Eskel, but there is the goat. Just gotta find a sample of its scent. Mă, nenorocit. Asta e dacă găsim ceva... Am uite aici urmele. Da, n-are ce să opresc. Bits of bark. Looks like Eskel's goat rubbed against this tree. A clump of goat hair. Ugh, a stench. Ok. Eu luăm după miros, dar nu... Ah. Eskel's tracks. The nose knows. Auzi capra. Și-o prins-o exact ca mămeală, exact ce vă ziceam, mămeală. Săraca. Supposed to be forktail bait. Guess it works for witchers as well. Ia uita. As for forktails, bait them thusly. Pound a stake in the soil, bind a goat to it, then hide ye in near to shrubbery post haste. Brother Adalbert's Bestiary, page 82. See your memories back in full, and sharp as ever, in spite of... Așa se prindea un Forktail. You're as old as I am. Metoda wise asta. guy. Don't let the gray hair fool you. Good to Mamă, finally ce see făță you de again. oare asta. Yen's keeping you pretty busy, huh? Started shouting out orders with just 1 foot out of the teleport. Tried to get a word in edgewise, to which she said... One should not interrupt a lady. Exactly. Times like these, I'm glad this ugly mug of mine keeps the women away. Looks aren't everything. Certainly not to all women. You're right. But most like a full purse, too. Don't have much to brag about in that domain either. Shh. Hear that? Vine. Coming. Vine mărețul Forktail. There it is. Nu fura I capra. see it. Day to leave its nest. Big bastard! We can handle this. Stench. Damn it! It's taking off! Hit the wings! Nu. S-a dus. Deci mergem după el. A, e Scalinos. Mamă, s-a dus. Nu pot să-i dau cu arbaleta. Iau. Mamă, dacă prindeam aia, era bine. Foul, overgrown reptiles. Hate it when they do that. Might have saved us some trouble. Let us kill it now. And maybe gut itself. Not scared to leave this Ah, stai. Și niște urme. Could decide to have at him, bleeding heavily. From an artery. Blood's light colored. Can't fly much further. The old hen, she cackled. She cackled on the fence. The old hen, she cackled. And she ain't cackled since. What's that song?
Some old hill folk tune. Perfect for hiking. My mom sang it to me. You remember her? Just that silly song. Nothing else. Da, mă, ăsta. Cântece de leagăn. Landed here. Not very gracefully. Look at the tracks. We broke its wing, I think. Aripile le-am distrus și cumva și-o... Au rămas urmele. Might want to look around some. Ia să vedem. Fled to its lair looks Trebuie să like găsim și seturile alea de Witcher. Chiar Moran, avem câteva. Gotta make a stand. Ia tate. Unde se ascundea el. Boom. Cam ăla a fost. Collect the spinal fluid and get out of here. Cut into its back, just below the skull. Yen tell you why she wants this? Mean you don't know? And that, doesn't bug you? Bineînțeles că nu am încredere în ea. Don't see us lifting the curse without her, though. We could have gone to Triss for help. Put it to you this way. If Yen can't help Uma, we can always go to Triss. Ar fi bine o alegere de asta să mergem spre Triss, care aș vrea. There'd be help. Să încerc și Exactly. altceva nou. Enough of this talk. Let's go. Poate merge, tate, și ne ducem la Triss, cum ar fi. Mamă, cred că o fi... Vreau să văd gelozia aia maximă de la Yen. Nu... Pe cuceri pe Triss la maxim. Ar fi bine să dau. Oh, în 5 Wolf Gauntless. Bun. Și acum ne putem întoarce la chiar Molcălinos. Am dus ceva până aici, Toma. Eu sunt aici. Cine ar trebui să vorbesc? Sau nu s-a întors ăla? Cred. Ia să dau o meditare. Mic? Dar cred că nu s-a întors ăla, trebuia să fie aici. S-a blocat prin boscheț omul. Hello? Bro, really? Cum completez cu esto? Dar nu s-a mai întors. Trebuie să o leacă afară. Poate vine și el. Eu cred că dacă mă duc la Yen să-i zic că nu se completează așa oare? Nu știu, el trebuia să fie aici. Dar văd că nu s-a mai întors domnul Elic. O până la Yen. Dacă nu-i dau un lot și vin cu el pe jos. Dar nu, cred că degeaba mă duc la Yen. Mai dat și un safe ca în loc să dau load, dacă ceva nu merge. Hai, continuăm cu celălalt cu ei și tot trebuie să vină la până la urmă. Lambartinos.
Yeah. Geralt, Da, nu. We but didn't finish. think. E degeaba, bă. Ăla nu se mai întoarce. Cred că. Bă, ce-mi face? Nenorocitul. Aici trebuia să fie. A rămas blocat undeva, fie antene. Nu îi. Îi dau load dacă nu ai. Că na, trebuie să completăm asta. Altfel e degeaba. Nu mă mai duc cu fast travel-ul. Poate e un bug ceva. Să vedem ce face el. Yes, Wolf? A, trebuie să mă duc. Dacă el vine după mine, bou. Deci trebuie să ieși manual și nu mai știu cum pune naiba ieșirea din peștera asta pe aici. El vine după noi, handicapatul, și s-o fi blocat undeva. M-am dus cu teleportul și de aia nu a funcționat, cred. Dar ce naiba face handicapatul cu tine? Bro! Hai, tati! Nu zici că rămâi blocat acolo, paștele tău. Yes, Wolf? Uite că pe aici vine și acolo jos nu vrea să coboare. Man. Trebuia să meargă, bro. Nu vrea de acolo să iasă. Uitați-l și voi. Ah, ba da, bă, uite. Vrea să ieșim din peșteră. Ah, și făceam o cursă și de aia n-a mers. Bineînțeles că vreau. Not really a challenge, because I could beat you riding a lame sow. But why not? You're a lame sow yourself. First to care Moorhen wins! That's it, Roach. Ai șansă, tate. Auzi ce muzicuță pe fundal. Am stamine. No glumă. Da, m-am pierdut eu timp vreo 5 minute degeaba aici. Mai bine de 5 minute. Finally. Took you a while. Saddle kept sliding. Mm-hmm. Not a crappy show dancer out there who doesn't blame her shoes. You're a fucking show dancer. But one who's damn good on horseback. Didn't wager anything, but can't help thinking you deserve a prize. If you insist, dacă insiste, tu dă și mie ceva. Așa, tate. Și am completat quest-ul și ne-am niște buțianes. Și cine mai dat? Bine. Sunt bun de ceva, bă, sunt mai bun decât ai mei, mâncați aia și gura ta. Forță, nu ca așa. Facem setul de bucăți. Da, prieteni, în episodul următor o să continuăm cu lamba pentru că e destul de lungă și misiunea cu lambartină și nu prea mai avem timp, mai avem undeva la 15 minuțele, n-o să prim aici, mamă câte experiență am luat, holy fuck, peste 80, bun asta, bun, rău.
Ducem spre level 29. Vreau să facem level 30 și ne facem și setul de ursin. Dacă vă plăcut acest video, uitați acolo un like, un subscribe și un share și ne auzim data viitoare. Pa, pa!